Dacă nu poți bea cafeaua de dimineață fără zahăr, problema nu mai este cafeaua, este deja o dependență. Hai să începem să schimbăm asta de astăzi. Subconștientul tău ți-a arătat un semn important în această noapte. A fi urmărit în vis indică adesea că trebuie să recunoști lipsa de sinceritate a cuiva. Astăzi fii mai atent cu oamenii noi și cu promisiunile zgomotoase. O zi puternică nu începe cu mâncare aleatorie, ci cu un mic dejun, după care corpul îți mulțumește, nu obosește. Energia ta te așteaptă deja în frigider. Ouă, avocado și verdețuri. Acesta este un mic dejun care lucrează pentru tine. Acum o lună am construit primul tău portofoliu cripto în timpul unei scăderi, iar în acest timp s-a dublat. Acesta este rezultatul acțiunilor tale corecte și al analizei mele precise. Acum este cel mai bun moment să marchezi o parte din profit. Acum, el este la vârsta în care orice informație devine fundament pentru viitor. Chiar acum se formează interesul pentru cunoaștere, atenția și capacitatea de a învăța. Este mai bine să-i pui fiului tău ceva educativ, de exemplu, un program despre animale și lumea din jur. Stelele sunt acum deosebit de favorabile pentru zodia ta. Astăzi este ideal să petreci timp cu familia și să te odihnești. Iar mâine te așteaptă o zi puternică, mai ales în afaceri, negocieri și decizii de lucru. Recuperează-te astăzi pentru a profita la maximum mâine. Ascultă, te sun doar ca să-ți spun mulțumesc. Folosesc activ toți experții, dar Afrodita m-a ajutat în mod special. Somnul meu s-a îmbunătățit și dorm ca un bebeluș. De asemenea, am arătat aplicația prietenilor mei și toți vor începe să o folosească.